Speedwagon Foundation. Foarte tare, așa-i? Aha. Am angajat aici Cam pe cineva de la Nord să vină să ne ajute cu designurile și toate astea inferioare. Poștă. Clădiri de birouri, ce asta? Da, da. Dar nu le spargi. Nu știam ce is. Aici trebuie să mai vină armuri de gold. Biroul principal. Mhm. Și deja cred că o să mai fac eu un etaj unde o să fie o cameră de meeting cu o masă din capătul ăsta până în capătul celălalt. Și la spate trebuie să gândesc ceva, că să nu stea chiar foarte frezată clădirea asta, înțelegi? Yeah. Cum ți se pare? Așa în general. Mai șmecher, dar parcă nu se potrivește foarte, foarte bine Ce? cu tematica de deșert, adică e foarte clădire de birouri. Îi, dacă... cum să zic? Am eu vorba asta, Era- încă nu-i gata.